Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod de GTA San Andreas Multiplayer pe serverul Blue Bucket, fraților. Deci s-a făcut un nou update pe panel foarte, foarte șmecher și am să vi-l prezint în acest episod. Să găsesc. Fuck. Monitor capture. Aici pare la prima vedere totul normal, da? Da, ce avem noi aici, măi băieți, online, da, 7 days, da. Au băgat ăștia un update în care poți să vezi cât ai fost online în ultimele 7 zile, ceea ce este super, super fain, frate. Păi, dăm o refresh, nu, cred că s-a dat pe video, da, s-a dat. Asta este noul update, poți să vezi câte ore ai jucat în ultimele 7 zile, am jucat 46 de ore. Bă, cam atâta vreau să vă arăt la update-ul ăsta, e un update foarte șmecher, bă. Nu știu, părerea mea că e foarte șmecher, adică acum nu știu care e părerea altora, dar mie îmi place foarte mult pentru că eu de zi nu sunt curios de cât activ sunt pe jocul ăsta, dacă ar trebui să mai lucrez la activitate, știi că bine, eu mă joc și pe alte servere, nu joc doar pe baghe, dar da, activitatea este ok, adică am în jur de 4-6 de ore, nu știu cât ar veni într-o săptămână, să vedem, stați un pic. Vă zic imediat cam câte ore pe zi ar veni. Cât avem? Nu mai știu cât avem astea. Ar veni cam 4 ore pe zi, cam așa ar veni, frate. Dar e ok, mă zic, e ok, ok activitatea asta. Tu zgura, mă, te bagi în mine. E pe contrase, de-aia zic nu e pe contrase, zic eu, nu? Hai mă, pe contrase, zic eu. Ai, uite-l, bă, pe ăsta, ai tempis, da, mă, te. Nu? Face și noi așa, frate. Da, o să facem un pic de fiș și o să mai discutăm unele chestii importante legate de serie, legate de canal, mamă, am dusură. Și legate de alte update-uri la canal, bă. Vedeți că am schimbat și calitatea, se vede videoclipul mult mai bine, băi, și mai multă muncă depusă la chestia asta, adică stau în jur de o oră și ceva la uploadat la un videoclip care n-ar trebui general să dureze așa, dar am mărit foarte mult bitrate-ul și asta este. Bă, fiți atenți aici ca să vă zic așa, o experiență foarte neplăcută. De ce? A, nu, fil, bă, doamne, fiș. Să vă zic o experiență foarte neplăcută. Care am pățit-o azi, da. Deci, adică nu ne-a plăcută, pentru că e plăcută să știu că privala e de căcat, adică Bizon. Da, bă, deci intru eu pe Bizon frumos, da? Îi văd, frate, băia, era, îi lua un news ăla, un news reporter, mă rog, îi lua interviu, lea interviu la doi tip, da? Și îi văd pe acolo, zice unul, care sunt planurile voastre pe viitor, da? Zice ăla, păi, aș vrea, nu cu planurile pe viitor, era, bă, era cu, stai mă, ceva de rank era legat, a, ce rank aveți în facțiune, în facțiunea dumneavoastră, sau ceva de genul, mă rog, și le zic că ea, păi eu am rank 4 viitor, rank 5. Și zice unul, eu am rank 3 viitor, lider, știi? Și zice, la e pe dreco, o să iei tu lider, că nu o să fac eu admin 6. Uai, ești nebun pe Bizon dacă faci chestii ăsta, pe baghe, dacă faci chestii de genul, ți-ai dreco. Ban 3 zile sau nu mai știu cât era, 7 zile pentru live instant. Uai, nici ce word, ban direct îți iei coaie. Nici nebun, păi da, e frate, nu se permit chestii de genul. Pe Bizon acolo poți să și în juri în live, că îi doare pe aia încor. Sau unele sisteme, frate, am încercat să fac nu știu câte chestii, unele sisteme chiar sunt de căcat, nu știu. Uite, și când vrei să intri, de exemplu, un PD, frate, îți trebuie skill 5 la detectiv. Ce căcat coaie? Skill 5, what the fuck, na, și oricum și diferența de player e foarte mare, adică acolo, la ora 8, pe baghe de 1000 din 1000 și pe blue și pe orange și pe red vreo 700 și pe green vreo 600. Nu, invers, de fapt pe red 800 și pe green 700. Acolo de-abia joacă 800-900 pe RPG-1 care e cel mai mare dintre ele. Deci se vede după Blair, după cum se comportă Blairii. Nu, dar totuși, frate, m-a lăsat fără cuvinte. Eu când jucam pe Bizon, acum 2 ani, nu erau, frate, așa, erau mult mai ordonate, erau mult mai aia. Acum văd că s-au apucat toate paletele, frate, de sam, care au și ei level 10 și au intrat în news report, știi? Am zis de foarte trist. Să știi că joci un joc de mult și să vezi cum scade așa încet, încet, frate. E trist, e trist, trist, rău de tot. Și, na, frate, ce să zic? Se mai întâmplă și de asta, uite, eu de exemplu la statusul meu pe baghet și de-abia intru într-o facțiune, ești nebun. Și cu aplicație Dita mai vă arăt,
Adică v-am arătat de multe ori aplicațiile pe care le fac. De am mai aplicația și ca lumea și de-abia intri într-o facțiune. Ei, nu se bagă pe pile, pe alea, adică bine, se bagă în unele facțiuni pe pile, dar nici chiar așa, frate, la level 7 intri în Drake, nu știu ce facțiune. Nu e așa. Na, pentru că nu există serverul să nu se bage pe pile. E și logică chestia asta, dar așa, frate, să bagi pe unul care habar nu are regulamentul. Păi trebuia să dea end life, frate, când i-au văzut pe aia. Asta e splish time. 1000 de secunde. Hai că mai joc și o 700 de secunde și aia e ce? What? Am prins peștele sau s-a buguit? Splish fish. A, păi dacă dau slash time oprește cu aia? Dacă te miști, te vei speria pești, încearcă din nou, pescuiești fără a te mișca. Bă, e ciudat, frate, chiar nu știam că e bugul ăsta, te poți mișca așa. Gen, te plictisești pe la jumate, afiși lui, gata, frate, nu mai vreau să pescuiesc. Dai slash time, gata, nu mai pescuiești. What the fuck. Na. Și sistemele, frate, sunt mult mai ca lumea pe baghet. Ce căcat, vin toți toate paletele de pe Bizon și zic că avem sisteme învechite și alea. Băi, sisteme învechite, dar mai bune de 1000 de ori decât alea de pe Baghet, frate. De pe Bizon, pardon. Am bine să zic Baghet pentru că n-a fost obișnuit cu numele ăsta. Și da, înainte așa ziceam și eu că Baghet e de căcat, că nu știu ce, că... Bișa, ce vreme tu morți, mă-te. Că Baghet e de căcat, că alea așa ziceam, frate, și până m-am apucat și am văzut cât de calumia e. Și, na, frate, bine, m-am jucat pe Baghet de multe ori, adică am și videoclipuri din 2013 de pe Baghet, dar nu jucam gen așa serios cum joc acum, adică 4-5 ore pe zi, 4-5 ore pe zi. Nu mai joc, nu jucam atunci, de fapt, așa de des. Na, și e tristuț, faza aia e tristuț, rău. Ai, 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 m-am bușit, bă, s-o vezi s-o și reparăm. E tristuț, frate, și dacă vreți vă și filmez, uite, vă fac o filmare specială cu comunitatea Bizon. Yay! Cât de căcată poate să fie, frate. Și să se mai și ia de noi, frate, să mor eu. Deci să se ia de noi, adică să zică că noi avem server de căcat și alea. Băi, ce căcat, păi. Când o să aveți mai mulți player decât noi, atunci să comentați. Și toți zic, adică bine, nu toți, unii zic că nu contează playerii, că contează sistemele. Păi, playerii joacă unde mai fain și unde mai te distrezi mai bine. Pentru că eu am jucat pe Baghet, ăsta pe Bizon. Doamne, ce am cu Baghet, doamne. Eu am jucat pe Bizon, dar toată lumea știe că am jucat, frate. Știe cât am jucat. Am jucat vreo un an și ceva, doi, frate. Și aș mai juca dacă n-ar fi toți nableți și ar fi unele sisteme mai ca lumea. Bă, dar acum... Totuși să... Na, mă rog, hai că nu mai povestim subiectul ăsta, dacă n-are rost și doar mă descarc așa aiurea. Și când îi văd pe unii că trimit mie mesaje pe Facebook, bă, dar ce tăi coaie de Bizon, că Bizon e mai tare decât Baghet. Bizon are sisteme mai noi, Baghet are sisteme foarte vechi. Băi, ești retardat la cap. Își face mai multe update-uri Baghet-ul decât aveți voi player pe server, ești nebun. Și să nu mai zic că... Acolo se intră cu level 7 în poliție cu aia și nu te acceptă, de-abia te acceptă cu level 20 cu aia, ești nebun. Deci să nu mai vorbim despre chestia asta. Și voi ziceți de pile. Sau, mă rog, las, nu mai zic nimic că... Da, hai că zic că mă descarc acum. Sau că l-ați băgat pe The Link ăla, taxi care pe bar n-avea, frate, în o locație. Hai că mai dau șos de GPS deodată cu aia, așa să fiu sigur că ajung, bă, dar să nu știu unei bancă. Păi atunci e grav, frate, să nu știu unde e banca, ești nebun. E grav, rău atunci. Ia uite pe asta care am o claxonat. Păi atunci e nasol, asta e faza. Și ei vorbesc de pile, mă. Ei vorbesc de pile, asta e faza. Da, da, ce vă rău. Nu. Hai mă, poate am și eu noroc. Ai, coaie, 16.000, ești nebun. Răcie. Marș, unde ești, trag două palete. Marș. Ăte drecu, da. Și cam asta e faza. Dacă vreți episod de pe Bizon, cum sistemele alea de căcat, o să vă arăt, frate. Chiar vă arăt pentru că îmi place să
vă arăt și vouă să vă trezesc la realitate pe unii, unii poate sunt deja treziți și chestii de genul. Chiar, chiar îmi place, chiar îmi face plăcere foarte mare. Pentru că, na, știu că ajut pe cineva să se trezească la realitate. Chiar, asta chiar e super, super. Nu, o să încerc oricum să fiu mai activ pe baghet, să o țin peste 50 de ore în ultimele 7 zile, pentru că aia e deja activitate ca lumea. Bine, peste 50 de ore, na, mă rog, poate și mai mult dacă e posibil, da? Nu cred că e posibil mult de 50 de ore în cazul meu, că e posibil, poți să faci 168 de ore dacă nu ești din casă deloc și stai toată ziua la PC și nu dormi și nu te cași și nu faci nimic. Dar eu zic în cazul meu, nu e mai mult de 70 de ore, nu o să fac niciodată. Poate în vacanța de vară, așa, dar nu, în, chiar în timpul școlii sau în alte vacanțe, de astea, uite, de exemplu, vacanța intersemestrială, care o săptămână nu o să fac 70 de ore săptămâna aia. Sau poate fac, nu știu, dacă o să joc, dar mai joc și alte jocuri, trec, mai joc și o CS odată la o lună, mai ies și-o primul cu prietenii, nu stau toată ziua pe SAMP, nu-mi trez viața pe SAMP, chiar dacă pare că-mi trez viața pe SAMP. Nu e chiar așa, nu e ceea ce pare, știi, vorba aia. Da. Unii chiar și-o trăiesc. Aia care și-o trăiesc, sunt aia care au peste 100 de ore în... Ai, nu peste 100 de ore, peste 80 de ore în ultimele 7 zile. Aia chiar aș trăiesc viața pe seama, frate. Dar eu nu sunt chiar genul ăla, așa că mai păcălești o zi alea, sau o săptămână maxim, să stai așa mai mult, că ai luat tu vacanță sau... N-ai teme sau chestii genul aia, da, frate, înțeleg și eu că mai păcălești o săptămână, bă, dar nu să stai drept cu 10 ore pe zi pe SAMP tot timpul, așa, gen nu știu cât timp la rând, dar e deja trist și grav. Hai să zic că ca admin poți să faci chestia asta, că uite, de exemplu, și eu dacă aș avea admin pe serverul ăsta, da, aș sta 10 ore pe zi pe SAMP, dacă aș avea și timp, nu? Da, hai să iau, uite mă, cum arăt, ești nebun. Hai mă, că-s foarte curios. Mamă, 21.000. Bă, dar are bula nu aia. Hai mă, să prind și eu. Nici nu mă uit, nu mă uit la ecran. Hai. Nu mă uit la ecran. Hai mă, gata. Hai să vedem. Bine mă, 40.000. Bine mă. Hai bă, că am avut și noi noroc. Ce ziceți de asta? Da. Hai să mai fac și un episod așa când mai muncesc și eu la jobul meu minunat de Fisher, care nu era jobul meu până în episodul ăsta, până am dat și o stage get job. Eu nu prea muncesc, de obicei, pe SAMP. Mai aveam jobul de detectiv, mi se pare că vreau să mă duc la un prieten de-a meu, știu. Dar nu prea muncesc eu pe SAMP. Eu stau și trăiesc din payday-uri, asta să știu. Eu stau și trăiesc din payday-uri, din payday-uri. Primesc 100k pe payday, mie mi-e destul. 100k pe oră, stau o noapte, un caca, easy. Nu stau eu cu joburile cu alea, ce căcat e aia, mă. No, ce ziceți? Eu zic că nu e chiar în legulă, nu? În legulă, what the fuck. Uai, de capul meu ce era să mă bușesc. Mamă, ce drifturi face mașina asta, ești nebun. Bravo, frate, bâvă. Ești deștept. Bravo, frate. O, mai pe contrasens, știți, mă, vă în gură să vă fut. Da, și sper că apreciați, mă, că încerc cât mai mare calitate, mă, când vă văd așa că vă abonați, mă. Deci, de azi știți acum încolo, când vă abonați la canal, din totdeauna va crește calitatea, știi? Dai un subscribe, crește un pic la calitate, dai un subscribe, tu, frate, chiar, chiar mă motivați, mă motivați foarte mult. Prefer să stau 2 ore la upload decât să știu că am videoclipuri cu calitate de căcat, știi? Prefer să stau, nu te băga în mine, aoleu. Asta prefer să fac, frate, chiar asta prefer să fac, ai de capul meu. Am băgat și un peretele ăsta mi-a apărut dintr-o dată în față. Pentru că eu nu mai bag în seamă timpul pe care îl depun când văd că am oameni care se abonează și le place ceea ce fac. Nu mai bag în seamă timpul, frate. Mă, 15 de timp pierdut. Bine, nu-i timp pierdut, mă zic așa în general, adică nu mă interesează că stau 2 ore la aplo, frate. Să stau, a, stai, stau și drecu, mor, mă duc drecu, îmi dau o labă, ceva, timpul ăla, știi? Mă joc un CS, un SAMP, ceva, știi? Oricum v-am zis, mă găsit zilnic pe SAMP. Dați /ID The Good Angel și vedeți aici, uite, level 26, infection 9, că sunt sărac și n-am bani de pile, ping-ul 28 și FPS 64. 94, pardon. Na, așa mă găsiți. Glumeam, ce aveți. Da, ăsta sunt eu, da.
Glumeam în legătură cu Pingu și cu FPS-urile. What the fuck? Ce vrea mă ăla? Doar și nu-ți dau la raport de Tedrick. Hai mă că îi dăm după aia dacă mai rămâne acolo. Dacă e băiat bun. Da, și mă mai întreba unii care este fontul ăsta. Adică să se vadă așa chat-ul. Vedeți că se vede diferit și când scriu aici și aici la Get Job și alea. Bă, e un font care se numește Renko. Sună cam ciudat, da, Renko. Da, ăla e. Na. Hai mă. Poate prindești noi un pește ca lumea. Poate că nu cred că o să prindem. Ai, coice, ia, 20.000. Fă, ai de mâncața și gura. Ia să un pic, ia uite ce o șmecherie, 299. Ia uite-l mă, suntem aici, ăla din, să zic mă, ăla din GTA 3, ia uite, nu se vede șmecher, a? Da, tot 195 rămâne, nu, 195 rămâne baza, mai băieți, ia uite-l mă. Ăsta chiar e șmecher, chat, și nu neapărat că îl poartă Wake sau ceva, dar îmi place mie pur și simplu așa, și animația, și toate alea îmi plac la el. Slash dl... Aaa, am înțeles, 301. Da, bă. Și am să încerc să... mai aplic, să fac o aplicație din ce... să fac aplicații din ce în ce mai bune, că poate se gândești băieții ăștia, uite, frate, uite, l-acceptăm și pe ăsta, că e băiat bun, știi? Poate, nu sunt sigur de chestia asta, pentru că... unii zbulangi și nu mă acceptă. Nu, te pui și dacă da, o la foc. Rămâne mânea că nu, pentru 20 cane să răcim ce dracu, da. Sper că v-a plăcut acest episod, cred că o să mai joc eu 200 de secunde sau cât mai aveam. Slash time. Da, încă 30 de secunde. Sper că v-a plăcut acest episod, fraților, nu ezita să apăsați pe butonul de subscribe la canal dacă mai vreți episod în continuare. O să încerc să postez, v-am zis, episoade din calitate din ce în ce mai mare, dacă vă suport. Bine, eu zic că deja calitatea asta e cam... destul, dar poate o să măresc calitatea, pentru că, na, nu merită să stați în calitate slabă. Cum era înainte, ați văzut că la unele videouri se mai vedea pixelat, dar acum o să încerc să-l țin în calitate bună, na. Sper că v-a plăcut acest episod de SAM, nu ezitați să apăsați pe butonul de subscribe și ne vedem data viitoare. Bye, bye!